Transilvania doar în campionat. Deci știi foarte bine ce se întâmplă acolo. Reușesc să știu cu două cluburi în semifinale Champions League, între care un club Leipzig nu e printre cele mai tâmpitoare la nivel european, nu la nivel de mare. Cred că nici o echipă din Germania, nici Bayern nu e o echipă foarte cheltuitoare, dacă e să comparăm cu alte cu alte cluburi. Însă nici nu cred că mai trebuie să spun eu părerea despre fotbalul german, cred că toată lumea observă, nu doar dacă vorbim de fotbal, tot ce ține de cultura germană, au felul lor de a face lucrurile, nu este simplu să te adaptezi, nu este simplu să lucrezi acolo. Însă în același timp este plăcut pentru că nu trebuie să te concentrezi decât pe fotbal. Ai tot ce îți dorești, adică ți se oferă tot, doar tu trebuie să fii pregătit, să antrenezi de zi, să fii 100% pregătit. Sunt foarte serioși din toate punctele de vedere. Nu există lucruri făcute cu jumătăți de măsură sau 80%, acolo trebuie să fie totul 100%. Iar lucrul ăsta cred că se vede și în rezultatele pe care le-am. Te-ai influențat când ai plecat de acolo? Erai un jucător mai bun decât în momentul în care ai plecat de la Panduri? Mi-a fost dificil primele 2-3 luni când am semnat la Stuttgart. Mi-aduc aminte că după antrenament dormeam în vestiar, nu mai aveam forță nici să ajung acasă. Este adevărat, era un alt nivel, antrenamentele din punct de vedere nu neapărat fizic, pentru că te obișnuiești după o anumită perioadă. Intensitatea antrenamentelor era la un alt nivel. Se lucra 90 de minute, 70 de minute, 60 de minute, 45 de minute. Indiferent de cât se lucra totul 100%. Indiferent de când vorbim de încălzire, parte tactică sau antrenamente fizice, totul se făcea 100%. Și mi-a fost dificil primele 2-3 luni, am avut probleme, mi-a fost foarte greu. Dar după am intrat în ritm și cu ajutorul meciurilor. În acea perioadă aveam și un antrenor care avea încredere în mine și mi-a oferit minute, iar lucrul ăsta m-a ajutat să mă integrez foarte repede. Tu ai și fost obligat să te adaptezi afară de mic, în Spania, nu? Da, am semnat cu Espanyol la 16 ani. Cum de n-ai continuat acolo? A fost o rutură la un moment dat, ai ajuns la Panduri gratis. Da, am avut, cred că undeva la 4 ani, jumătate, 5 ani în Spania, ajunsesem la echipa a doua, ajunsesem să mă antrenez cu prima echipă destul de des, eram într-o perioadă destul de bună și a intervenit o accidentare la al 5-lea metatarsian. Am stat departe vreo 4 luni și ceva de fotbal, după mi-aduc aminte că am fost împrumutat la o echipă din Liga 3 ca să prind minute, iar după ce mi-a revenit din accidentare de la piciorul stâng, primul meci oficial m-am accidentat la piciorul drept de aceeași accidentare, total 5 luni, dar și am stat iarăși 4 luni în afară, deci în total am stat vreun an de zile cu totul fără să joc. Iar e dificil, după aia a fost dificil să revin și a trebuit să iau o decizie, să continui să joc în Liga 3 din Spania sau să ajung în prima ligă din România și am considerat că făcând între ghilimele un pas înapoi, pentru că totuși vorbeam de prima ligă din România în 2011-2012, dacă mi-aduc bine aminte. Da, erau echipe, eu cred că destul de puternice, vorbim totuși de un Vaslui care juca cupe europene, Dinamo, Oțelu, erau echipe foarte bune, cred că erau 6-7 echipe care se băteau la campionat an de an, era un nivel destul de ridicat și am considerat că e pasul potrivit pentru mine. Într-adevăr, am avut ceva discuții înainte și cu cei de la Astra, nu s-au concretizat, iar până la urmă și cu ajutorul prietenilor mei care erau atunci la Panduri, cu Chiriche și celelalte persoane pe care îi cunoșteam, am ajuns să semnez cu Panduri. Drept dovadă a fost pasul potrivit. Și iarăși, din nou, vorbim de ce e cel mai important pentru un fotbalist din punctul meu de vedere, să întâlnești un antrenor și o persoană care îți oferă încredere și care are încredere în calitățile tale. Am întâlnit și acolo la Panduri pe domnul Petre Grigoraș, care m-a lăsat efectiv să joc, să fac ceea ce îmi place, iar cred că am avut o transformare așa într-un an de zile. Am debutat, mai puțin de un an de zile, am debutat și cu echipa mare, cu echipa națională, iar după un an de zile am reușit să mă transfer la Stuttgart. Ai